Bună! Astăzi voi face un nou clip de genul prea multe ingrediente în slime. Voi folosi slime transparent. Voi adăuga prea multă cremă în slime. Wow, a ieșit super fin. Voi adăuga și puțină culoare. Și cam așa arată. Mă bucur mult că nu s-a dezactivat. Apoi voi adăuga prea multe biluțe de polistiren în slime. Aceste biluțe de polistiren sunt mai mari și perlate. Biluțele de polistiren stau destul de bine în slime și slime-ul a ieșit crunchy. Am mai cumpărat eu biluțe de polistiren așa mari și nu stăteau în slime. Mă bucur că astea stau. În continuare voi adăuga prea mult pigment în slime. Wow, ce fain a ieșit! Parcă are așa un pic tentă de albăstrui. Acesta este pigment alimentar.
A ieșit foarte fain. Ok, și cam atât pentru acest clip. Care slime v-a plăcut cel mai mult? Mie mi-a plăcut foarte mult slime-ul cu pigment, dar și primul slime cu cremă. Era foarte fin așa la atingere și glossy. Ok, sper că v-a plăcut și acest clip. Ne vedem data viitoare. Pa!